De ce face ea treaba asta? E rușine cu tine? Hai să spun eu, știi de ce face treaba asta? Pentru că dacă eu apar la diferite emisiuni și prin ziare, mă fac cunoscut de către pițipoancele din cartier de la mine, de către pițipoance de pe internet. Și el nu-și dorește asta, Doamne ferește. Și eu nu am nicio treabă, mă, cu pițipoance. Lasă-mă, de ce vorbești neîntrebat? I-am zis că nu-ți dorești. Eu am zis sunt de acord cu tine. Păi nu-mi doresc, normal că nu-mi doresc, că nu mă interesează. Din gelozie face treaba? Da, din gelozie și din Băi, nebunie. asta e o informație tare de tot. Din gelozie. Vă să zic că Mariana Moculescu nu-l lasă pe Cristi Marin să spună că se află de fapt într-o relație ei doi, deoarece dacă el este în relație cu ea, va deveni din ce în ce mai cunoscut și va avea priză la tot felul de femei, domnișoare, pițipoance. Cu ocazia asta pițipoance. am constatat că n-am stat degeaba până la ora asta. Băi, deci Ceva s-a tras concluzii. iată că totuși am scos ceva de la el în exclusivitate. Era normal să mă revanșez oarecum, nu? Corect. Să nu ziceți că sunt... Deci ăsta este titlul de mâine de pe site, care va fi preluat de tabloide până la ora 13. Vă mai dau un exemplu. Te rog. Duceam la diferite emisiuni, îi făceam o cântare, o serenadă, îi dăruiam flori, inel, nu știu ce. Știți ce îmi spune? Că de fapt nu pentru ea mă duceam pentru altcineva. Cele care erau asistente pe acolo. Acasă? Nu! Cele din cartier de la mine sau de pe internet. Dar pe astea le-ai făcut acasă cu ea? De exemplu... Pe astea le-ai făcut acasă cu ea sau le-ai făcut mai la TV? Am făcut și acasă și la Nu te întreb, nu lua ca un... Nu, am făcut și... Nu te cert, eu doar pun o întrebare. Nicio problemă, am răspuns și... Am înțeles. Ție, ce fel de femei îți plac? Și că blondele. Nu mă refer brunete, blonde, roșcate, șatene. Să fie inteligentă, frumoasă... Să gătească de vreme acasă. Pentru că a spus că nu-i plac și nu-l interesează pițipoancele. Știi ce m-a atras la ea? Și eram curioasă. M-a atras la ea inteligența, că spuneați voi că nu este inteligentă. Cine a spus așa? Cine a spus așa ceva? Eu am spus că... nu s-a pronunțat niciodată. Eu am spus afară că prin scandaluri, da, nu demonstrează că este o persoană inteligentă. În momentul în care te cerți și urli fără să aștepți să se vorbească... Asta e o nebunie de ei, dar asta nu înseamnă că nu e inteligentă. M-a atras inteligența, frumusețea și nu în ultimul rând suferința ei. Asta m-a atras pe mine. De ce dacă știi că ea a suferit mult cum Oculescu cu asta? Ea a suferit foarte mult. Băi, Cristi, dacă tu știi că ea a suferit mult, cum Oculescu, cu Niculescu, cu copilul, cu Nidia, cu toate chestii, de ce îi mai cauzezi și tu acum suferință? Ei cauzezi ea și cauzează singur și cred că îi și place.